Hai noroc și dăm o bere și bine v-am găsit aici pe Omegle, fraților. Astăzi o să ne băgăm aici și ne facem reclamă la oameni, suntem mari youtuberi, mari gameri. Da. Ce bună e folia. Wow, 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 wow. Așa fac și eu când îți Mortal Kombat. Vrei banană? Vrei și iaurt? Vrei și o bere? Atât am vrut să aud. Vă mulțumesc frumos, să aveți o seară minunată. Hai noroc! Palm Angels! Palm Angels! Ce Palm Angels? Aveți în cap Palm Angels. Ha, nigga. Hai noroc și dăm o bere și la anul la înviere. Da, frate. Poftă bună. Mulțumim! Vezi că te pun pe YouTube. Ciao! Tu ești tati, poftă bună. Mulțumim, tati, ciao, te țuc! Ce faceți în această seară minunată? Sau la tine e ziua? Ești funny. Îți? Vai, ce mă bucur foarte mult! Ești în România? Da, de ce? Tu unde ești? Eu sunt în America. Do you speak English? Un poquito. Pochito? Am înțeles. Vă doresc o zi minunată. Ia bă unul ce seamănă cu mine, numai care 7 așa. Ce faci, bă? Bă, mă joc FIFA, tu? Da, uite, mânc banană cu iaurt și vezi ce diarie ieșe pe mine. No bine, bă, hai că ne auzăm. Te pun pe YouTube. Amen. Ciao. Freacă-te mai bine, fă-ți un pic mai nenorocit. Bă, dai faină, mă. Hai de pula mea. Am uitat să Respect. filmez, bă. Am uitat să filmez, ești nebun. Yes. Do you speak English? Oh? Do you speak English? Yes. Alright then. What's going? What's going? I am talking and I am yes. Is there a problem if I post you on YouTube? No, it's okay. Alright then. Alright. Oh my shit, primărie show. Îmi pare cunoscut, nu știu de ce. De ce? Nu știu de ce. Pentru, nu știu, îmi pare cunoscut. Am fost prost, bă, am filmat, cred că 10 minute și nici nu m-am... Bine, am filmat. Credeam că filmez, dar nu i-am dat drumul. Na bun, atunci, o zi bună în continuare. Te-am țucat. Sănătate, toate alea bune. Doamne ajută. Beznă! Da bine, bă, vezi că vă pun pe YouTube, mă găsesc voi mai târziu. Hai noroc și dăm o bere. Hello, bro. Hello, bro, what's up? What's up, my nigga? Smoking. Smoking. I'm smoking. What? Every day. Smoking. Weed. What? Weed, coke. Smoke weed every Weed. Yeah, bro. Yeah. That's it, bro. Where are you from? Where are you from? Romania. Romania. Where is that? bro. Where is that, Romania? Romania. where Nepal, is- bro. In Africa. Africa. Then Yeah. why you guys are Do you not black? have a big But you're not black. You're not black, bro. Cum nu negru, măi? Cum nu black? Bro. Yes. Suc pula, it's hello. Suci pula înseamnă hello. Ăsta e român, Is that correct? Apre de la mocre, vrei? Ceva whisky, mă, ceva zăr. Ceva Jack Daniel. Hai noroc, mulți ani, frate, te țuc. Mua! Cu casmale, cu sape, cu ce-o fi. Alo? La ce suntem martori, oameni buni? La ce suntem martori aici? Ce este acolo? Ce se află? Alo? Alo? O să iei videoclip? Bă, nu mă minți. Nu filmezi, bă, nu filmezi, asta minte. Scuze. La ce sunt martori aici? Spune-mi, copile. Ce înseamnă? Ce? Da, stau. Sunt mut. Mut. Bă, stai un pic, mă, mut, mă, gen div, bă, eu credeam că mut de bat, mă.
Deci, înseamnă că o să încercăm să vorbim cu tine prin semne apocaliptice. Însă eu nu știu niciun semn apocaliptic. Stai un pic, tu mă înțelegi ce spun, însă nu poți vorbi. Of, Doamne, sper că nu te superi dacă te pun pe YouTube. Sperăm să adunăm donații pentru tine. Să și eu am râmă, n-am bani. Aia zic și eu, hai ne auzim și data viitoare. Te pun, te țuc. Adio. Sper să mă găsești cândva. Alo? Alo? Mă auziți? Nu. Mă bucur. O să vorbim pe semne apocaliptice. Alo? Da. CF? Bună. Am nevoie de ajutor. Ajutor, ajutor. Îmi spuneți, vă rog, ce faceți acum în momentul acesta bolând? M-aș fute. Dar de ce te-ai fute, dar? No. Nu, dar. No, dar, no. Mă, nu te super dacă te pun pe YouTube, nu? De ce să mă pui pe YouTube? Așa vreau eu. Fără să întrebi oamenii, fără să... Eu ți-am zis doar. Dar cum să faci chestia asta? E urâtă chestia asta. Nu-i urâtă, tu, fată bolândă. Alo? Alo, Delta Force. Baza? Alo? Ce, mă? Sănătate! Cu plăcere. Mulți ani! Alo? Delta Force. Și tu, mă, și tu! Baza! Salut, bro! Noroc, Dorel, tu ești! Tu-l vai, Doamne, ce fecior frumos! Eu sunt. Oi, sucră-te, mama, unde ai fost până acum, mă, te găsesc aici! Am pus la mama sa de-am smus vaca. Alo? Alo? Spuneți, vă rog, am intrat în direct. Bună seara! Așa, vremea pe acolo. Ninge! Te droghezi? Nu mă droghez, ba, mă droghez. Te-am pupat. Și eu v-am pupat, hai noroc. Ce pula mea faci, mă? Ai jeburi la chiloți? Alo? Copile? Ce că-ți dau un pum? Când-ți dau poacă m-a lovit, mă, poacă te m-a spart, mă. Te-ai bărberit? Ce dracă e la... Wow, copile, numai dacă mă doare. Nu vezi că mă doare, mă. Încetează! Alo? Alo? Ioi, vezi că te pun pe YouTube, copile. Ia că imediat s-o șters. Alo? Codruț? Copilul dispărut. Codruț, tu ești? Alo? Alo? Ce asculți acolo, bă? Ce e ala, bă? Ce muzică e aia? Alo? Salut! Ce faceți în această seară minunată sau ziua? În această seară minunată stăm și... Da, hai că s-a vorbit, stăm pe Omegle. Stăm pe Omegle, așa m-am gândit și eu. Hai să filmez puțin pe Omegle, nu te superi dacă te pun pe YouTube, copile, nu? Nu. Nu, mă, ce fericit e el, mă, așa oamenii îmi place, mă. Așa oamenii, dă și ai, mă, dă și întâlnești, dă și vezi, mă. Așa, da. Îmi dai mie maimuțoiul ăla din spate. Hai noroc, mă, pule! De ce dăm noi pe live? De ce dăm noi pe live, pula? De Horatiu, pută-te Dumnezeu, na uite-l! Pută Dumnezeu în splendoarea lui! Vă supărați dacă vă pun pe YouTube? Da! Da, omule, spuneți, vă rog, ce faceți sub pom? Sub umbra pomului noapte. Ochii copilului sunt orizontali complet. Alo? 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 Am luat câte zile sunt aici, băiatriză și... No, cam atât, oameni buni, și cu acest episod. Sper că v-a plăcut și desigur ne vedem data viitoare. Mua!